Bună ziua! Mă numesc Diana, iar astăzi vă prezint locul care îți poate decora căminul în felul în care l-ai visat mereu. Decor Fashion Home este printre cele mai mari magazine de perdele și draperii, având o colecție impresionantă de peste 8200 de modele, situat în incinta complexului Slava Home, la etajul 1. Noi dăm viață ferestrei tale prin personalizarea fiecărei încăperi, diversitatea de materiale și sisteme de prindere. Exclusivitate o să întâlnești tot în magazinul nostru. Vă spunem un secret! Avem furnizori ce produc țesături special după ideile și gusturile noastre și implicit ale voastre, pentru că ascultăm întotdeauna nevoile și preferințele fiecărui client. Clienții fericiți și mulțumiți sunt întotdeauna obiectivul nostru, de aceea oferim consultanță, confecționare și montaj gratuit oriunde în România. Toate proiectele noastre sunt inspirate din pasiunea pentru frumos. La Decor Fashion Home găsiți covoare, mochetă, tapet, cuverturi de pat, lenjerii, rolete, plisee, storuri romane și, bineînțeles, perdele, draperii, accesorii și sisteme de prindere. Decor Fashion Home dă viață casei tale!